Bună dragilor! Bine ați venit la un nou tutorial la Arbaela, în care am să fac o umbreluță decorativă din coală Eva, dantelă, sârmă, un pai de plastic și flori artificiale. Umbreluța o putem folosi și pentru plante uscate, gen lavandă, care dă un miros plăcut în casă. O putem pune de mâneri la dulap sau îi putem pune magnet pe spate pentru suprafețe metalice. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă, activați clopoțelul de notificări pentru a vedea noi tutoriale cu idei creative. Vă doresc o vizionare plăcută!